Uite, Mona a încercat crema Soleil cu SPF 50 și zice că este superbă, finuță și nu îngrașă. Într-adevăr, asta a fost ceea ce aveam în cap în momentul în care am făcut-o, să fie o cremă pe care să putem să folosim zilnic, să aibă SPF 50, deci să ne asigure protecție, dar să nu îngrașe tenul, să nu rămână lucios, așa cum rămâne de la foarte multe SPF-uri, să nu rămână alb, bineînțeles, să nu simți senzația aia de ceva uns pe față. Așa că așa am reușit să facem această cremă foarte light pe care putem să o folosim și ca bază de machiaj, putem să o folosim zilnic pentru protejarea tenului și, nu știu dacă știți, dar folosirea unei creme cu SPF, orice cremă, nu neapărat cele de la noi, dar m-aș bucura să folosiți pe asta, folosirea unei creme cu SPF zilnic întârzie îmbătrânirea tenului cu până la 20 de ani, conform unui studiu clinic, și vă încurajez să faceți treaba asta. Deci dacă vă doriți un produs anti-îmbătrânire, să știți că cel mai puternic produs anti-îmbătrânire este crema cu SPF folosită zilnic. Puteți să folosiți orice cremă aveți, dar, așa cum am spus, eu m-aș bucura să încercați și crema Soleil.